Dumnezeu te cheamă să faci misiune. Anume această provocare au avut-o membrii bisericii din satul Cioburciu în seara de duminică 29 ianuarie anul 2012. Pentru a asculta acest mesaj au venit peste 200 de persoane. Satul Cioburciu are în jur de 2000 de locuitori, iar fiecare al 10-lea este creștin evanghelic. Cu toții au cântat cântări de slavă lui Dumnezeu și s-au rugat împreună pentru cei care fac deja misiune și ca Dumnezeu să călăuzească noi oameni în această lucrare importantă. La program au participat și copiii din Biserica satului Cioburciu, care au venit și ei cu un cuvânt de încurajare pentru toți. Felice de cei cu inimă curată, că cei vor vedea pe Dumnezeu. Purtătorul de cuvânt a fost domnul Vasile Filat, pastorul Bisericii Bunăvistiri din orașul Chișinău. El a vorbit despre exemplu unor oameni din Sfânta Scriptură în ce privește misiunea. Oamenii ca Pavel, Tit, Timotei și alții. Putem vorbi, nu ne putem compara, nu ne putem pune alături cu Apostolul Pavel. Ăștia sunt oameni unicali. Însă, iată, în capitolul 2, el vorbește despre oameni diferiți, dar care toți au avut același gând al lui Hristos. Nu poți face misiune dacă nu ai gândul lui Hristos. Gândul lui Hristos trebuie să fie cel care te ridică de acasă, te ridică din confortul tău și te trimite să duci Evanghelia la alți oameni, să te expui la pericole, să te expui la lipsuri, la nu știu ce-o fi, la câte probleme ne-ar putea să fie, numai dragostea lui Hristos și gândul lui Hristos te face și te mișcă să mergi la așa slujire. Datorită că cineva a înțeles importanța misiunii, astăzi suntem și noi creștini. Au mărturisit câțiva ucenici ai pastorului Vasile Filat. La sfârșitul programului, mai multe persoane s-au arătat deschise pentru ca Dumnezeu să-i folosească în această lucrare măreață. Oameni cu lacrimi în ochi au mărturisit dorința de a se implica mai mult în lucrarea de vestire a Evangheliei și de a fi la dispoziția lui Dumnezeu mai mult ca înainte. Mă numesc Sofia și am primit harul la Dumnezeu să mă implic în școală cu Evanghelia, adică primul an a fost așa puțin mai greu. Din ce punct de vedere, ați văzut că m-am rugat pentru părinți, pentru că părinții sunt necreștini și chiar tatăl meu este director adjunct la școală și am avut așa ceva neplăceri, dar în schimb Dumnezeu totuși a lucrat la inima directorului și am intrat. În primul an am avut 70 de elevi numai din biserică, plus mai vineau așa ceva din lume, dar mai puțin. La Ieși Mici avem 15 copii necreștini care frecventează regulat și care le place.